îmbrânzit de singura îndurare ta, dăruiește milostivirii tale ploaia liniștită. Și trecând cu vederea greșelile noastre, primite-ne ploile tale peste locurile cele lipsite și care au trebuință. Veselește fața pământului pentru săracii poporului tău, pentru pruncii, pentru animalele și pentru toate celelalte, căci de la tine așteaptă să le dai lor hrană la vreme potrivită. Că tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Amin. Doamne, Dumnezeule atotțiitorul care ridici norii de la marginea pământului, cel ce ai făcut fulgerele spre ploaie, care scoți vânturile din vistierile tale, cel ce chem apa mării și o vești peste fața a tot pământul, ție ne rugăm și cu umilință cădem înaintea ta, mărturisind păcatele noastre și cerând de la tine mila cea bogată. Deschide stăvirajele cerului, poruncește norilor să dea ploaie, îndură-te de toate cele de pe pământul tău, îndură-te de bătrâni, de tineri, de prunci, de la sân, de robi și roabele tale, de fii și fiicele și de toate animalele pământului. Și fă să crească pâinea în mâncare pentru noi și iarba pentru animale. Primește rugăciunile poporului tău și să nu lepezi suspinul de săracilor, să nu ne mustri pe noi cu mânia ta, să nu ne cerți cu iuținea ta, să nu pierzi pe poporul tău cu foamea și cu setea, căci ochii tuturor spre tine ne dăjuiesc ca să ia de la tine hrană la vreme potrivită. În tine ne dăjduim și afară de tine pe altul nu știm, de la tine așteptăm milă bogată. Că bun și viitor de oameni Dumnezeu și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru, știm că nevrednici suntem de îndurările tale și că nu suntem vrednici să ridicăm ochii noștri și să căutăm la cer, să stăm înaintea ta și să-ți spunem cererile noastre, că ce bine am făcut ca să dobândim cererile. Prin bunătatea ta, cea nemăsurată, ne-ai adus din neființă în ființă, cu chipul tău ne-ai cinstit și toată făptura ai supus-o nouă, iar noi, cu atâtea faceri de bine, fiind dăruiți ca niște vrăjoași, ne-am arătat și poruncile tale ale făcătorului de bine le-am călcat și viață pricănită și gând spurcat și necurat ne-am agonisit. Și nu numai dragostea ta am lepădat, ci ca fiarele ne purtăm și unul pe altul ne mâncăm prin înălțiri lacome și prin nedreapta noastră voință. Deci cum să fim vrednici și să ne bucurăm de binefacerile tale? Tu ești drept, noi nedrept. Tu iubești, noi dușmănim. Tu ești îndurător, noi neîndurători. Tu făcător de bine, noi răpitori. Ce legătură avem cu tine ca să ne împărtășim de bunătățile tale? Mărturisim dreptatea ta, cunoaștem posânda noastră, vestim binefacerile tale, înmulțim, suntem vinovați de moarte. Iată, ne aflăm sub bunătatea cea prea puternică și care ține toate. Lezde este mulțumirii tale cele atotputernice, că într-o clipă să ne piardă pe noi. Iar cât privește gândul și purtarea noastră, drept este să fim dați cărzării prea drept pe judecătorule. Dar acest lucru nu este cu totul vrednic de îndrumarea ta cea nevinovată și de bunătatea ta cea de negrit prea iubitorului de oameni, stăpâne. Pentru aceasta, îndrăznim spre milostivirea ta cea nepătrunsă și spre îndurarea ta ce nu ține minte răul, ne apropiem către tine, păcătorului de bine, noi pe vrednici și nemulțumitori. Nu ne da pe noi pentru păcatele noastre în mâinile secetii, nici pentru făgăduinile prelegele noastre să ne strivești pe noi în cătușile foamei, și pentru bunătatea ta, dă pământului ploaia pe care, de bunăvoia ta, ai hotărât.
tot poștenirii tale și umple-te apele tale, cele roditoare de viață, sânurile pământului, căci iată, acesta stă înainte ca o maică cu sânul secat. Și precum sânul acela lipsit de lapte aduce moarte pruncului, așa și pământul stând cu brazele sale neîmpărtășite de umezeală, își vestejește verdeața și aduce stricăciune roadelor lui și pe noi ne amenință foamea și moartea. Căci arcița din vremea secetei, ca o flacără bărjolește, veștejind semănăturile, privestește pierderea roadelor lui. Dar tu, cu mila ta, cerșetează pe el și văzducul cu nori de ploaie, vine-l tocmește și cu ploaia ta cea bogată satură pământul și înviază roadele lui. Și cu suflări de vânturi mai bune, păle întregi și pline, și cu bună îndurarea ta înmulțește roadele prin care ai hotărât să se țină viața cea trupească. Pentru că de nu vei da tu cu bunăvoirea ta ploile tale cele îndestulătoare, pământul nostru nu-și va da roada sa. Și pentru mulțimea îndurărilor tale, ascultă rugăciunea noastră a nevrednicilor robilor tăi, că tu ești, Doamne, izvorul milii și dătătorul bunătăților și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și purria și în vecii vecilor. De aceea, inimă sărată, ți-ai adus aminte de păstori, de păsări, de animale, de fiare și tărătoare și ai adus vânt pe pământ. Și s-a domnit apă pe noi, verităţile care erau cu dânsul, ca pe o sămânță de-ai păstrat spre a doua face a lumii. Și acum când prin născăcine care a cuprins văzduhul ne-a amenis cu foame și cu moarte, adu-ţi aminte de poporul care ne dărzeşte spre tine, adu-ţi aminte de păsări, adu-ţi aminte de animale și dă vânt cu rouă ca să cedeze seceta și fă să crească semințele pământului spre hrană oamenilor, animalilor și iarăşi ne învrednicește pe toate. Cu purtarea ta de grijă, că tu ești cel care dă sare iarbă animalelor, gărgață, spre folosul oamenilor, că tu ești cel care scoți pâine din pământ și dai vin și un gălin, veselești fețile oamenilor, ca hrănindu-ne cu îndeselare de bunătățile tale, veselie inimi, să preasuri bunătățile Tatălui, Fiului, Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.